Dragoste. În trecut, văd că ați avut o durere de suflet sau ceva dezamăgire, poate unii ați avut parte sau ați aflat despre un trio, ceva s-a întâmplat, ori voi ați făcut ceva, ori ați aflat despre cineva și asta v-a rănit, v-a dezamăgit și așa mai departe. Pentru unii ar putea însemna că v-a plăcut de o femeie foarte așa frumoasă, sexy, cu multă încredere în propria persoană, poate o șefă și cumva nu ați obținut ceea ce v-ați dorit și pentru asta ați avut păreri de rău, tot felul de lucruri din astea care v-a provocat o durere de suflet, de inimă, da? În prezent, aici ne apare cavalerul de spade. Acest bărbat este foarte, sau această energie, este foarte serios, foarte mental, un pic tulburat, adică odată se gândește, aleargă, după aceea are altă idee, dar nu neapărat pune în practică sau nu neapărat are și rezultate. Deci mai mult se gândește și mai puțin pune în practică și de multe ori creează tot felul de probleme sau e, nu știu, destul de ciudat, dar oricum o să înțelegem imediat ce se întâmplă. Dacă este energia voastră, că pur și simplu nu știți ce să faceți, dar aveți o grămadă de idei și nu știți cum să acționați, ce să faceți, ori simțiți nevoia să vă apărați, ori vă simțiți atacat, ceva este. Iar în poziția viitorului, asta se va întâmpla pe la sfârșitul lunii, văd că unii sunt într-o relație toxică, o relație în care sunt destul de multe certuri, gelozie, posesivitate, poate. Pentru alții, lucruri care v-au plăcut și vă erau importante, cumva conștientizați că nu mai sunt așa de importante. Alții nu se simt neapărat bine în relație, dar totuși stau de dragul banilor sau pentru că nu speră și nu cred că ar merita ceva mai bun. Însă ar fi important să știți că mereu merităm iubire și dacă noi simțim sufletește că ceva nu este ok, înseamnă că merităm ceva mai bun. Și în primul rând ar trebui vorbit asta cu partenerul și să rezolvăm pe cât posibil, iar dacă nu avem cu cine, atunci bineînțeles să facem un pas în exterior, chiar dacă doare și e greu, și să ne lărgim un pic zona de confort și să dăm șansa unui nou început, unei vieți mai frumoase, pe care simțim noi din suflet că am meritat. În același timp văd că vorbiți foarte mult despre muncă, chiar și în casă, în familie, cu partenerul. Mai mult vorbiți lucruri practice despre bani sau cum să faceți bani împreună, care nu-i rău pentru că o duceți până la capăt și chiar e bine și crește relația, doar că parcă în această lună nu prea sunteți cu sentimentele, ci mai multă atenție dați vorbelor, gândurilor și a banilor, a muncii. Așa mi se pare mie, așa la prima vedere, dar haideți să vedem un pic mult mai detaliat. Să vedem ce este cu acest cavaler de bâte. Odată aici avem ori o relație serioasă cu acest om, poate fi partenerul. Dacă e partenerul, înseamnă că uneori vă jignește, vorbește urât sau vă spune tot felul de cuvinte din astea care cumva vă împunge, vă rănește. Poate fi asta și simțiți nevoia să mergeți la un duhovnic sau să vorbiți cu cineva pentru că nu știți ce să faceți, poate aveți de ales. Ideea este că dacă voi vă gândiți să vorbiți ori cu acea persoană, ori cu cineva sau cu un specialist, la urma urmei veți sărbători abundența, iubirea, adică omul ăsta se va schimba, adică, acum bineînțeles, omul îi cum îi. Foarte puțin poate să se schimbe dacă devine conștient că de fapt, uite, mă rănești și asta eu nu o să accept și atunci dacă își dorește și vrea să crească, poate să schimbe lucrurile, altfel nicio șansă. Acum eu sper că înțelegeți ceea ce spun eu. Deci la unii ar putea să ajute dacă îi spuneți că vă rănește și așa mai departe sau să cereți sfat unui bărbat mai în vârstă, pentru că văd aici în poziția voastră o sărbătoare. Poate fi și că, nu știu, mergeți la o nuntă, unde vă veți simți bine și acolo vă împăcați. După aia lucrurile se schimbă în bine. Sau poate voi ați decis să aveți o nuntă
și totul era ok, iar acum totul este agitat, chiar și el aruncă niște vorbe aiurea și nu știți ce să faceți. Poate fi și asta, eu sper că e pentru o parte foarte mică, dar poate fi și asta, oricum să-mi scrieți dacă e așa. Ok, haideți să mai punem un pic peste acest 3 de cupe. Ok, a ieșit mai multe. Odată a ieșit ceva karmic, roata destinului, roata norocului, lucruri care sunt scrise și date de sus. A ieșit din nou 3-ul de spade, deci e clar, unii aveți parte de un trio, alții aveți parte de niște lucruri care se întâmplă și care vă rănesc, vă înjunghie inima. Dar totul se termină din nou, se confirmă cu bine. Se confirmă că este cu bine. Poate fi că voi ați făcut ceva și aveți remușcări. Sau ați greșit față de cineva care nu mai e în acest timp cu voi și vă, nu știu, profund vă doare chestia asta. Dar dacă e așa, oricum o să găsiți împăcarea și iertarea și veți fi ok. Oricum aici sunt mai multe scene, facem acum o etalare generală, dar e destul de ciudat, însă ce este foarte sigur, indiferent în ce postură sunteți, indiferent ce vi se întâmplă și cât de tare e totul agitat și cât de tare aveți această durere de inimă care l-ați avut în trecut și acum vă mai amintiți de ea și vă provoacă suferință, asta va trece. Va trece foarte, foarte ușor și ca și când n-ar fi fost. Apare ca un curcubeu, vedeți? Sentimental veți fi împlinit, ok, o să simțiți că nici nu trebuie să fac nimic în relația asta, pur și simplu merge de la sine, parcă totul îi dat de sus, parcă uite am noroc, parcă prea frumos se așează lucrurile. Pentru ceva probabil a trebuit să treceți printr-o situație care să vă învețe ceva sau din care să învățați o lecție sau a fost karmică această lecție și asta poate fi, mai ales că apar aceste două cărți. Să vedem un pic în poziția viitorului ce va fi cu acest 4 de monede. Avem aici un om care vrea să plece dintr-un loc în care se simte un pic constrâns și în care nu se simte fericit. Acest om are 8 de cupe, adică a lucrat foarte mult pentru relația asta, a avut așteptări, se simte de fapt singur și este mai mult singur decât cu altcineva. S-a izolat, totuși nu-l caută nimeni n-a observat asta și a pus lucrurile la loc și își întoarce spatele și pleacă. Adică aici, cum am zis, poate că relația deja e monotonă, e despre lucru mai mult, despre bani vorbiți sau bani vă leagă și unii veți simți nevoia să plecați din relație. Dar aș vrea să pun mai multe cărți, să vedem un pic mai clar. Din nou, soarele. Eu aș spune, pentru că odată a ieșit, a doua oară, a treia oară, apare o carte negativă, o stare de spirit negativ, o întâmplare, o experiență, dar apoi imediat belșugul, fericirea, bogăția. Din nou, toate lucrurile sunt bine. Apoi, soarele, adică acum v-ați simțit rău că plecați și v-ați decis și așa mai departe, v-ați făcut bagajele, ați pus totul la loc după voi și ați plecat. Acum apare soarele. Soarele este cea mai pozitivă carte din tarot. Da? Deci voi, ori se întâmplă lucruri, dar apoi totul se va termina cu bine și va fi ok și nu aveți de ce să vă plângeți, a fost o lecție pe care o luați și atât, ori voi plecați într-adevăr și vă veți simți liberi, exact ca și acest copil care este dezbrăcat, este el, nu are nevoie de bijuterii, de haine să pară mai matur, mai diplomat, mai orice, pur și simplu așa cum e el de la mama natură, el se simte fericit, împlinit, suficient, nu are nevoie de nimeni și de nimic și merge pe un cal alb care la fel simbolizează puritatea. Avem aici soarele care îl încălzește, e iubire, primește de sus tot ce are nevoie.
avem aici și culoarea roșie, niște lucruri divine se întâmplă. Deci, foarte clar e asta. Ori unii plecați și atunci o să fiți foarte bine, iar unii treceți printr-o fază de asta oricum simțiți și apoi vedeți că totul se rezolvă de la sine. Totul e ca și când n-ar fi fost niciodată problemă. Să vedem ce este cu acest 3 de monede. Ok? Avem aici un bărbat de foc, semn de foc sau se comportă așa, care este foarte pasional, foarte iubitor, îndrăgostit. Acum se aprinde și vine la voi, face tot ce poate să vă aibă, să fie aproape, indiferent dacă e bărbat sau femeie. Și apoi apare Îngerul lui Dumnezeu care vine și vă ajută să echilibrați niște lucruri sau lucrurile. Ce mai poate să însemne această carte când iese așa împreună? Îi că poate partenerul ba este tulburat și nervos și vă critică, ba foarte tare vă iubește. Și cumva e între aceste două sentiment sau cumva cade dintr-o stare în alta și când este foarte critic vă vine să plecați, când este foarte iubitor vă simțiți cea mai frumoasă, cea mai apreciată și așa mai departe. Și dacă e așa, trebuie voi să vedeți, bineînțeles nu să acceptați lucruri, ci să înțelegeți, să vedeți ce aș putea eu să fac altfel, ce îmi doresc de fapt, ce pot să fac pentru asta. Fac în fiecare săptămână un pas sau lunar un pas, îmi pun pe foaie ce îmi doresc, unde vreau să fiu, cu cine vreau să fiu, cum vreau să arate relația, cât vreau să ieșim, să fim împreună, să facem împreună, cum văd eu în capul meu ce înseamnă relație sau căsătorie fericită. Și să începeți să faceți lucruri și la fel să vă trasați și limite. Pentru că această carte vorbește și despre temperanța între a fi și pe pământ, dar și să mai visați și să aveți și iluzii și să fiți romantici și să sperați și să așa. Apoi vorbește și despre a îmbina apa cu focul. Focul simbolizând pasiunea și iubirea, apa, visarea și romantismul și sentimentele. Să mai punem, în luna asta aveți foarte multe lucruri, cred eu, karmice de învățat și o să vă fie un pic o lună destul de grea. Mie mi-este greu și să citesc pentru că simt un pic energia că e destul de grea. Veți avea treabă. Luna asta nu vă veți plictisi. Ok, a apărut regele de bâte, un bărbat care este ca un șef, se comportă așa, care vă iubește, care este deja de partea voastră. Poate că pe la sfârșitul lunii deja veți vedea o schimbare foarte mare în relație. Apoi a ieșit și judecata, a pune în balanță și a gândi, nu doar a simți cu inima, să vedeți, ok, ce accept, ce nu accept, să punem în balanță un pic ce se întâmplă, despre ce ne-am înțeles la început, ce este cu această relație. Unii la fel veți fi singuri mai mult, cei care aleg să fie singuri sau îs singuri vor avea o întâlnire cu un suflet pereche, cu cineva din trecut, cu cineva din copilărie, cu cineva din altă viață, dar e karmic, deci karma de 2 ori va apare și aici unde se întâmplă lucruri karmice și apoi și o întâlnire karmică. Dar să știți că atunci când eu zic că aveți o întâlnire karmică cu un om care-i dat să vină, pentru că prin asta evoluăm, creștem, sufletul nostru are nevoie de exact acel om ca prin el să ne luăm niște lecții. Nu e neapărat să fie mereu între această întâlnire între un bărbat și o femeie. Poate să fie că veți cunoaște o altă persoană, de exemplu o altă femeie, sau un bărbat cunoaște un alt bărbat și pur și simplu se înțeleg foarte bine, devin cei mai buni prieteni, sau sunteți așa cu mama și o să fie aproape de voi, ceva se întâmplă și veți descoperi niște lucruri și veți alege să fiți mai mult împreună, dar bineînțeles că sunt și situații în care se vor uni cei doi
ca cuplu, ca și cuplu. Da. Cei care v-ați dorit să apară cineva, ați avut această dorință, se împlinește. Deci unii ați dorit să fie cineva. Și uitați ce este la rădăcina pachetului, când l-am pus jos. Un nou început, prin compasiune, dat de sus, da? Vedeți? V-ați simțit singuri, abătuți și vine ofertă, vine făt frumos. Pe cal alb. Bun, deci aici avem această bâtă. Pentru unii dintre voi vine o nouă iubire. Cei care v-ați rugat și v-ați dorit, pentru aceea vine oportunitatea de a întâlni sau pur și simplu vă întâlniți și după aia realizați de fapt ce s-a întâmplat și ce este. Sau de fapt, uite că eu asta am visat. Știți că de multe ori se întâmplă când vă plângeți că este greu cu partenerul sau e greu să fii singură sau ai ajuns într-un punct și uite ce greu e aici la job sau în relația asta cu XY, dacă te-ai gândit că în urmă cu un an, cu 5 ani, cât de mult ți-ai dorit asta, cât de mult ai fi făcut, ca și când te-ai fi simțit acum binecuvântată că acum îl ai și te plângi de chestia asta și atunci un pic să te uiți ce poți face, cum poți să-l rezolvi, să-l repari, să vindeci, să vezi ce e, pentru că nicio relație nu vine perfectă. Fiecare vine să ne învețe, să creștem, atât eu cât și partenerul. Deci unii veți avea o întâlnire minunată cu acest suflet pereche, cu cineva karmic și vi se împlinește ceva pentru care v-ați rugat, ce ați cerut, vi se oferă din ceruri. Alții aveți niște probleme în relație, veți vorbi și se va rezolva, dar asta pe la sfârșitul lunii, iar alții alegeți să plecați și atunci vă veți întâlni cu această persoană. Foarte fain, foarte fain. Să vedem ce mesaje aveți de la îngeri. Am scos 2 cărți pentru că au zburat afară 2 și am zis, ok, o să ascult. Și cu care am început? Da, cu asta. Interiorizare transfiguratoare. Este important ca acum să petreci mai mult timp cu tine însăți, în loc să te focalizezi pe celălalt. Este mai înțelept să te focalizezi pe tine. Minunează-te de splendoarea propriei tale ființe. Foarte fain. Un alt mesaj spune așa: un moment de respiro. În cazul oricărei ființe umane, nevoia de asociere este la fel de importantă ca și nevoia de intimitate proprie. Pentru un moment, acordați-vă unul celuilalt spațiul necesar de intimitate. Ai încredere în faptul că totul este spre binele tău. Asta cred că e foarte clar. Și să vedem ce mesaje ați primit de la îngeri. La fel avem 2 mesaje secrete pentru că în loc de una cumva s-a ascuns și a ieșit 2, care spune așa: prima, sunt un spirit care are o experiență umană și sunt aici pentru a mă apropia, pentru a iubi. Cât de frumos! Deci iubiți! Nu că nu aveți curaj, iubiți, pentru că dacă vă este frică de iubire, de o nouă relație, de a accepta iubirea și apropierea cuiva, gândiți-vă așa, nu vă este frică de iubire, de fapt vă este frică de durerea aia din trecut pe care l-ați primit, dar poate a fost o lecție, poate omul ăla n-a știut să vă aprecieze și n-ați ieșit la timp din relație, dar acum ați observat. Deci dacă vine iubirea, acceptați iubirea. Pentru că nu degeaba vine Doamne, își întinde mâna din nori și vă dă această bâtă cu pasiune, cu iubire, un nou început, poate peste țări, peste hotare, pentru că e la depărtare. Bun, un alt mesaj spune așa: găsește o semnificație mai profundă și o creștere personală în mijlocul disconfortului. Deci e clar, voi trebuie să ieșiți din zona de confort și să găsiți o semnificație acolo. Și cum puteți să creșteți prin asta? Oricum, dacă aveți curajul să ieșiți din zona de confort, deja ți-ai extins zona de confort și deja crești.
Ok? Și avem 3 mesaje frumoase. Prima spune așa: meriți ce este mai bun. Caută să ajungi până la stele cu visele și dorințele tale și să nu faci compromisuri. Cât de frumos, foarte tare vă doresc să se împlinească asta. Scrieți-mi. Dacă e așa, scrieți-mi. Un alt mesaj, a doua, o iau întâi în ordinea în care au ieșit. O nouă iubire se va înfiripa, fie cu o nouă ființă, fie prin reaprinderea unei iubiri mai vechi. Fii gata să dăruiești și să primești iubire. Cum am zis mai înainte, dacă vine iubirea, nu închideți ușa. Acceptați iubirea. O pun aici să vedeți că e de sus. Și un ultim mesaj. Te conduc spre răspunsul la rugăciunile tale. Te rog să asculți și să urmezi pașii pe care ți-i comunic prin intuiția, gândurile și visele tale. Și aici vedem un înger care ține de mână copilașii, dar de multe ori chiar și noi suntem ca niște copii pentru că nu vedem sau nu vrem sau refuzăm. Și răspunde sau poate ne duce pe acel drum pentru care de fapt noi ne-am rugat. Eu vă doresc o lună minunată în care să aveți experiențe frumoase, pentru că văd că de suferit ați avut și suferințe și atunci, acum dacă vine iubirea, să nu vă închideți, vă rog eu. Încercați să trăiți, să vă iubiți și să iubiți pe alții, mai ales acum când e vară, e totul cald, inima e mai deschisă și e ok. Dacă v-ați regăsit sau v-a plăcut, vă rog să-mi comentați sau să-mi dați un like, să-mi dați un semn, cum ar veni. Iar dacă v-ar plăcea să mai continui și să mai încarc filmulețe, vă rog să vă abonați, pentru că m-ar ajuta foarte mult. Mulțumesc și aș vrea să mai revin luna asta cu niște etalări ca să vedeți ce simte celălalt, ce intenții are și așa mai departe. Mulțumesc, să aveți o lună minunată!